like a Hellcat. Salut la toată lumea, este primul meu episod de Brawl Stars. Să zic să încep cu un joc mai așa din ăsta. Da, asta e contul meu mare. 8071. Ames, Bea, Power 9 pe Tara, Mortis, Power 7, Bea așa, Piper. Trebuie să jucăm cu Ames ca să-i cresc rankul. O să-i cresc rankul lui Ames. Dacă mai vreți genul de episoade, dați un like acolo și subscribe, vă rog. Să ajungem și noi la 15 abonați măcar. Sau suntem deja, știu. Ok, am luat un power din asta. După meciul ăsta joc și un meci cu verișoara mea. Nu știu cum mă moară. No, ce norocos. Norocos. Numărul 3. Power. Trebuie să plec de aici. Să luăm și noi 3 power. Nu se dă, mă, nu. Nu. Nu mă omoră. Mamă. Bulana. Nita, lasă-mă în pace că ai power. Am omorât pe amândoi. Easy. Am omorât pe amândoi easy. Dacă vreți să jucați cu mine, dați friend la sau vă arăt codul. Dacă așa, vă arăt codul. Creați în codul ăsta sau numele. Dați că am dat asta că nu știu de ce acolo. Sau dați pe numele Dragoș, asta cu de mare. Da, și o zi intră și verișoara mea acum. Să joc cu B. B-A. Îi zic B, că așa îmi place. Sau cu Mortis. Stai că e foarte cald și trebuie să... Așa. Și PM, dar au schimbat mult pe PM. Așa. Mai băgăm un meci. Cum... Da. Da, o să intre acum, de asta vorbesc încet, că intră și verișoara mea. Să nu suntem încă în friend. Că am cont ăsta. Ok. Nu bag un meci. Nu, am băgat două din greșeală. Vai, mama. Sper să-l câștigă. Cine-i Jackie? Ba. Mi se pare prea bune. Nu chiar așa de bună, dar îmi place. Trebuie să fac controlul. Știu că o să zici că am astea prea mari, dar... Bă! Mamă, ce n-am văzut? Sinon, așa că am pus. Nici nu-l văzusem pe ăsta. Uite, mai vreau și kill-uri. Așa, mersi. Să mergi. Showdown. N-ai probleme, câștigăm. După ce e bine.
Mori! Mori! Bun. Mai bag în meci până intri. Da. 5 minute. Nu o să-l fac așa de lung, că e primul meu videoclip. Sper să ajungem măcar la 20 de like-uri. Și vreo 20 de abonați, vă rog. Da, ai băgat? Ok, Johnny. Scuzim puțin. Nu, așteptați bag codul, vezi la mea. Ba nu. Dă-mi mă, Q, nu 40, 4, bă, am X, Y, A, M, Q, M, 4Z. Join. A, gata. Dacă ne dăm la amândoi. What? What? Ia du-te la friend. Friends. What? Tenis. Nu știu asta. Ți-am dat ție tu friend. Aoleu, de-am ținut episodul ăsta prea lung. Nu era friend. Uite friend-ul. Anul ăsta. Joshua. Aoleu, pe mine mi-arată numai rău pe tine. Bagă tu. Intră în clanul ăsta. Ce clan e ăla? Că nu-i clan. E friends. Da, lasă. Pun pauză până pot să fiu friend cu ea. Pauză. Da, am reînceput, nu pot să-i dau friends. Am făcut și un club ca să puteți să-i dau friend. Și am dat aici cine vrea să intre. Trebuie să ai o 400 de trofee ca să intre. Clubul lui Drago. Am vrut să zic clubul lui Dragoș, dar mi-a ieșit așa. Bun, hai să începem. Ăsta e ultimul meci, că nu vreau să țin prea lung acest episod, primul meu episod. Da, bă, stai cu vine Frank. Mor, Frank, mor. Bă, nu văd de... Ce? De ce? What? Intra cineva pe cont. E ăsta, Dragoș, care este eu cu ins. Da, o să închid aici episodul, nu știu ce se întâmplă, pa. Da, am o problemă, am terminat, o să luăm din episodul viitor. Da, mă scuzați din ce vedeți audio, este vârul meu. Da, cam atât a fost cu acest episod, primul meu episod. Dacă mai vreți genul de videoclipuri, scrieți în comentarii ce mai vreți. Dați like și subscribe, vă rog. Pa, pa!